ziua și bine v-am regăsit la Daily Vlogul numărul 2 din Spania. Astăzi este o nouă zi, o nouă aventură. Așa că ne-am trezit de dimineață, am dormit toate trei, am dormit ca sardinele, foarte prost. Am trezit, ne-am făcut repede gata, ne-am machiat, ne-am spălat, ne-am toate ce le-am mâncat și am ieșit pentru că o să mergem la o piață de lucruri vintage ca să ne cumpărăm, adică de fapt să ne uităm, să vedem dacă putem să găsim ceva și să înceapă aventura! Acesta este și outfitul meu. Outfit of the day. Să înceapă ziua! Bună ziua! Bună ziua! Astăzi mergem la El Rastro. Este o piață de haine second. Mergem să luăm chestii ieftine de la un euro. Să vedem dacă găsim ceva fain. Un vintage, un Dolce Gabbana, pe acolo ascuns. Și după mergem să mâncăm. Gata! Acum trece la fapte. Și pe aceste gagi superbe vă dau la Valera să spre ceva. Hai! Hola! Konnichiwa! Luce-te! Eu nu sunt cu voi. Hace mucho tiempo que te quiero ver. Busco la manera de tu cuerpo tener. Ni tu padre ni tu madre te quiere conmigo. Am ajuns la piață. Eu cream că e mai drăguț așa, gen un târg, dar de când încolo... Cam așa se prezintă locul. 15 euro. 5 euro. Ia uitați-le pe fetele mele. S-a dus la 5 euro. Ce vrei? 4 de grade murim. Oh, cât vă mai plângeți! Cât vă mai plângeți! Româncele tot românce, am negociat să ne luăm câte o pălărie. Ce părere aveți? Vă place? Hai că sunt drăguțe, ne stă bine. Hai de prezentarea tu? De la domnul cu pălării din spate. Top! Și haideți să vă arăt cine am cumpărat de la piață. În primul rând, această achiziție la pălărie foarte drăguț, de care avem nevoie pentru că dacă nu facem insolație. I-am luat lui sora mea acest colier foarte drăguț și am luat foarte mulți cercei. Primii, apoi avem ăștia mici, care sunt foarte drăguți. Ăștia de. Atâta. Și acum probabil că o să mergem să mâncăm pentru că avem rezervare să mâncăm astăzi paella. Și mai stăm un pic ne-am luat o fantă de lămâie și stăm un pic să ne odihnim, iar apoi mergem să mâncăm. Și am ajuns la lor acasă, Uite, miroase, e prima dată când îl vezi și nu pute. Chiar miroase foarte bine. Și am ajuns rapid acasă la Lore pentru că părinții stau aici. O să stăm un pic până se pregătește, până se machează și până se schimbă, iar apoi la ora 3 am făcut rezervare să mâncăm paella. Și am ajuns la acest restaurant, nu prea pot să vorbesc foarte tare și ne-a venit primul fel de mâncare, paella, așa că haideți să gustăm. Sigur o să-mi placă, e imposibil. Foarte bun, nu dau o mie, mamă, deci am mâncat efectiv tot, ca să înțelegeți un pic cât de bun a fost. Și ne-a ajuns și al doilea fel de mâncare. Ea lor are diferit față de ce avem noi. Haideți să gustăm. Hai să gustăm și cel de-al doilea fel de mâncare. Avem carne cu... Very good. Și ca desert am primit înghețată cu lămâie, așa că haideți să gustăm.
Sigur e bun, eu iubesc lămâia, Doamne, cine mă cunoaște știe că lămâia e preferata mea. Mamă, e rău. Mi-a gătat creierul. E very good. O să mâncăm o tarta Ferrero. O să gustăm. De Ferrero, zero. Un helado de limon. Îmi place foarte bună. Bun, deci la acest restaurant noi ne-am luat meniul zilei, care conține 2 feluri de mâncare și apă, vin și pâine. Și de asta am avut noi așa de multă mâncare, oricum n-am putut să mâncăm. Adică pe aia am mâncat toată, dar deja la al doilea fel n-am mai putut să mâncăm. Înghețata foarte, foarte, foarte bună și totul foarte bun. Meniul al zilei a fost 24 de euro de persoană. Eu zic că este foarte ok. Calitate, preț și e perfect, perfect. Deci a fost foarte, foarte, foarte bun. Bun, acum am terminat de mâncat, o să plătim, iar apoi ne revedem de pe drum. Am plecat de la restaurant și acum nu găsim un taxi să mergem acasă pentru că e foarte cald, sunt 40 de grade, deja ne doare capul și trebuie să ne hidratăm, vă dați seama. Dar facem vreo jumătate de oră cu un taxi, că ajungem mai repede, doar că nu găsim, frate. Și am ieșit afară, ne-am grăbit să ne pregătim, pentru că am dormit, am mers acasă, am făcut o siesta. Ne-am pregătit, ne-am machiat, ne-am făcut păr, ne-am făcut gata, acesta este și outfit-ul meu. Pentru că ieșim, ne vedem culori și o să mergem la un bar să vedem ce găsim prin centru. Acele pase au fost făcute de colegele lui Via de apartament și au fost foarte bune. Ele sunt din Italia și se pricep de mine le-a făcut paste, au fost foarte bune și ne-au făcut și nouă și am mâncat. Bun, și acum o să mergem să ne distrăm, să ne plimbăm, așa că revenim de pe parcurs. Iai or n-ai. Ta-na-na-na-na-na-na. Tequila! Chupitos. Haideți să vedem ce este! Tequila! Hai, te rog, lasă-mă. Și am fost în club, ne-am super distrat și acum o să mergem acasă pentru că sunt foarte obosite. Este ora 3, mergem acasă, mai avem jumătate de oră până ajungem și eu deja nu mai pot pe tocuri.
Dar acesta a fost și daily vlogul din ziua a doua în Zaragoza. Sper că v-a plăcut și stați aici pentru că urmează multe alte daily vloguri și să vedeți aventura noastră în Spania. Vă pup, să dați un like, share și un subscribe și ne revedem data viitoare! Pupiva! Noapte bună! Bine, v-am regăsit la daily... Închidem. Și mergem Să luăm pure și acolo, căpușe. Uite ce bebeluș. O să aud pe Bia ca să ne răcorim. Hai! A, da! Mamă, dar ce bine! Mama, bă, să beau! Nu scoată! Acum!